președintele filialei Alba Uniunii Artiștilor Plastici. Pentru cine nu mă cunoaște, mă numesc Tudor Nicolae. Mă bucur să vă urez bine ați venit, doamnelor, bine ați venit, domnilor. Avem printre noi două persoane importante pentru ce înseamnă cultura în orașul nostru și în orașul Câmpeni. Este vorba de domnul primar Gabriel Pleșa, care conduce Consiliul Local, și domnul primar de la Câmpeni, nu știu numele, dar domnul primar de la Sărciva. Iertați-mă pentru ce vedeți în seara asta este un lucru care pe mine mă bucură din două motive. Drumul pe care a luat-o Radu a început la Liceul de Artă, i-am fost dirigintă și profesor. Mulțumesc mult de tot. Am încercat să-i transmit și alături de colegii mei profesorii informații care să-l ajute să facă ceea ce se numește inițiere. Inițierea pentru toată lumea are 7 pași. Primul este cel în care ne naștem și după ce ne-am născut, ne iluminăm cu toate experiențele care vin. A doua inițiere este când ne dăm seama ce suntem noi ca entități care stau la baza a ceea ce înseamnă mișcarea asta în univers. Este vorba de feminin, este vorba de energia feminină, energia masculină, și în direcția asta noi urmăm a doua inițiere în dezăvârșirea și constatarea a ceea ce ești tu, din punct de vedere sexual, între ghilimele. După aceea se întâmplă ceva. După ce ne-am inițiat, am crescut, am aflat care e poziția noastră din punctul ăsta de vedere, ne îndrăgostim. Și atunci lucrurile se duc către zona în care trebuie să urmeze a 4-a inițiere și care este legată de ceea ce înseamnă întemeierea unei familii. Am făcut familia, ne inițiem mai departe și zona în care ne manifestăm este legată de relația cu copiii noștri. A 5-a inițiere e una extraordinară, că după toate celelalte inițieri urmate de iluminare, întotdeauna se întâmplă asta, noi ne înțelepțim și cu mintea asta înțeleaptă facem ultimii pași către ceea ce înseamnă plecarea noastră din lumea fizică și ajungem în lumea asta spirituală. Unii dintre noi ajung să se inițieze și în lumea asta spirituală și aceia sunt artiștii. Indiferent în ce direcție se manifestă ei, ei trebuie să facă niște pași și să descopere care sunt forțele alea ascunse care fac să se nască ceea ce începem noi să simțim cu simțurile de la care le-am primit și care ne fac, de fapt, viața să fie mai bună, mai urâtă sau, știu eu, să aibă de toate în ea. Pentru că atunci când Universul a fost făcut de Dumnezeu, le-a dat
oamenilor viața care este recipientul în care ne-a băgat și pe noi, viața bogată cu toate viața cu toate ingredientele ei, ne-a dat o punte ca să ne ajute să putem privi la ceea ce vedem în ceea ce înseamnă oglinda. Deci, recipientul, mă manifest, fac niște pași, am oglinda, văd ce am făcut, oglinda reflectă și eu atunci, în momentul în care voi pleca liniștit că am lăsat ceva bun în urma mea. Ceea ce se întâmplă în această expoziție are ca finalizare aceste creații pe care Radu ni le prezintă și în care el se descrie pe el și în care el a descoperit acele lucruri pe care noi nu le vedem, care sunt ascunse sub realitatea asta pe care o percepem cu simțurile, dar mai puțin cu partea aia de suflet, de spirit, pentru că spiritul este conștiința ajunsă la un nivel foarte înalt. După cum vedeți, lucrările au în ele un element extraordinar. Și aici mă voi referi la faptul că lumina pe care el a descoperit-o lucrând este prezentă în toate lucrurile pe care le facem și dacă le facem legându-ne de acele principii care guvernează toate lucrurile în universul nostru, ne putem bucura de ea. O să dau domnului profesor doctor cuvântul ca el să ne lămurească un pic ce se întâmplă pe drumul ăsta pe care l-a parcurs Radu. Această expoziție este a 5-a expoziție personală pe care o face. Prima expoziție personală a făcut-o la vârsta de 3 ani și îmi spunea că mătușa lui a văzut niște desene făcute de el pe care le-a adunat și pe care le-a expus, ghiciți unde? Pe holurile Institutului de Cercetări Atomice din Cluj. Și aia a fost prima expoziție a lui, prin care mătușa lui a reușit să realizeze că ceva ăla care îl are trebuie prezentat. Uitați-vă, ceva ăla, după ce a făcut liceul, după ce a făcut facultatea, dar nu ca pictor, el n-a terminat facultatea de design din Cluj ca pictor, ci ca o persoană care a studiat ceea ce înseamnă restaurare, conservare, dar cu ceea ce se prezintă în fața noastră nu este altceva decât lucrul ăsta care se cheamă în artele plastice pictura. El se prezintă aici ca pictor și îi mulțumim pentru tot ce ne prezintă și în continuare să vedem ce ne spune domnul profesor doctor. Mulțumesc. Expoziția de mistificare a frumosului pe care o deschidem astăzi, 17 martie 2025, la Galeria de Artă din Alba Iulia, urmărește în intenția pictorului Radu Goia să aducă în atenția publicului o percepție clasică a frumosului pentru o interpretare inezită și profundă. Demersul său artistic, susținut nu numai de un talent nativ, ci și de neobosită eforturi cognitive și tehnică, de voință-și că de plăcerea sa de a schimba idei cu confrații și cu alți semeni, reflectă o largă diversitate de reacții afective, rezultate ale unor eforturi introspective, de evaluare și de prelucrare a unor amintiri și aspirații,
dar și a stimulilor pozitiv și negativ veniți din exterior, din natură, din societatea în care trăiește, din realitatea care îl stănește angoase, dar și speranțe, încurajând încrederea în capacitatea Creatorului de a se purifica prin arta pe care o folosește și pe care, oferind-o lumii, contribuie astfel la ameliorarea ei, la eforturile redemptorii de eliminare a răului care roade la temeliile acestea. Într-o lume agitată, care sub copleșitoarea avalanșă de informații de o velicitate, calitate și utilitate discutabilă, preparată și propagată electronic de formatori de opinie de cele mai diverse calibre, de la simpli prieteni virtuali, adeseori destul de obscuri, la binecunoscuți mercenari din gazetărie sau chiar la mereu tenebroși actori fatali, în care mass media promovează agresiv consumerismul și modelele semidopte ale unei modernități care relativizează valorile morale și estetice, omul pierde treptat deprinderea de a zăbovi și de a reflecta asupra realității înconjurătoare, asupra frumuseții naturii și a lucrurilor mărunte, asupra micilor evenimente cotidiene, asupra semenilor noștri și a sinelui, a măsurii în care cele ce au fost se regăsesc în prezent și a măsurii în care viitorul se naște din cele ce sunt azi. Distanțându-se critic de aspectele negative ale realității cotidiene, căutând binele și frumosul, participând la eforturile de păstrare și de promovare a acestor componente care definesc arta autentică, perene, izvorâtă din pasiune, din iubire de natură, de oameni și de cetate, Radu Goia respinge decorativismul comercial, facil și desuet, dar perceput ca tradițional, cât și variantele și, din păcate, tot mai numeroasele manifestări ale artei contemporane care urmăresc succesul prin exhibarea tenebroaselor abisuri interioare ale făuritorilor ei, prin contestarea vehementă și chiar violentă de către aceștia a unei estetici considerate de ei ca fiind ancorate în canoane academiste și totodată maniera care aceștia care rarul și urmăresc și desăvârșirea tehnică, intelectuală și spirituală a creatorului, ori implicarea sa cu adevărat terapeutică în societate, ajung prin număr și prin solidaritatea dintre ei să constituie o castă ce își arogă funcții de arbitraj, de evaluare, cu devastatoare consecințe atât pentru artă, cât și pentru societatea în care trăiesc. Deci arta pe care aceștia o promovează, deși contestatară, este reală, catartică, dincolo din răul individual al Creatorului, este greu de înțeles și de apreciat de către un public sincer, mai larg decât grupul de apropiați ai artistului, dar atașat afectiv de alte forme de expresie. O astfel de artă, acceptată experimentalistă și individualistă, își pierde din forță și implicit din valoarea sa de instrument al primenirii societății. Lucrările lui Radu Goia expuse aici, care se inspiră însă din lumea reală sau abordează abstractul unor începături cu realul, reflectă dorința de desăvârșire a sa, în calitate de creator, capacitatea de renaștere a puterii sale, de a crea și lupta sa împotriva răului interior și exterior, forța regeneratoare a diverselor arte pe care le vedeți reprezentate în alegorii chiar aici, ca o reflecție a diversității, frumuseții și energiilor naturii, dar și unele angoase foarte prezente în viața noastră de azi, precum războiul, boala, foamea și sărăcia, abuzul emoțional, violența. Pictorul recurge la o vastă plătură de simboluri și personaje simbolice, chiar precum peștii, pasărea Felix, focul, fierarul și alchimistul, care reprezintă forțe creatoare, distrugerea și regenerarea, florile ca simbol al frumuseții, al vieții, dar și ale feminității, vârstnicul ca întâmplarea înțelepciunii, a detașării de lume, de efemer, ceasul, sărbătorile sezoniere, copiii și păpușa, ca simbolul ale trecerii timpului, banul, ca expresia bunăstării și influenței, dar și a corupției, lampa, ca reper moral, oglinda, care reprezintă cealaltă realitate sau cealaltă lume. Ele vorbesc despre diferitele vârste ale omului, copilăria ca epoca începuturilor, a inocenței, a noșalanței, a visurilor și fanteziei, a pregătirii pentru viață,
titlurile tablourilor sunt foarte relevante în acest sens, dar și a maximei vulnerabilități, despre adolescență cu aspirațiile ei, cu spiritul ei rebel, despre senectute ca vârsta a unei înțelepciuni date de acumulările de experiențe și de viață și de reflecția omului asupra lor, de compasiunea pe care acestea o generează și, în același timp, o vârstă detașării de cele lumești și de pregătire pentru marea experiență a părăsirii lumii acesteia, cu angoasele sale specifice prevestitoare. O mențiune aparte o reprezintă tablourile sale abordând feminitatea, fie ca maternitate, fie ca expresie a compasiunii ori a unor stări emoționale, legate de senzualitate, de capacitatea de sacrificiu sau de răzbunare, uneori misterios amestecate. Deși recurge și la forme de expresie moderne în abordarea unor teme perene, dar parcă mereu mai actuale, demersul artistic al lui Montu Goia nu neagă acumulări artistice milenare, nici elemente tradiționale ale maestriei unui pictor, precum precizia desenului, eclerarul, efectele cromatice. Din această perspectivă se poate vorbi, în acest caz și în acest context, de un demers artistic redemptor, dătător de speranță. Vă mulțumesc. Domnule să vizionați expoziția și, ca de obicei, vă mai așteaptă și niște motive pe care le-am pregătit pentru dumneavoastră de bucurie. În primul rând, chiar dacă se pare vremea un pic nefavorabilă pentru asta, dar eu simt că aici e căldurică, e bine și vreau să vă mulțumesc că ați venit la căldura noastră de aici, să vă împărtășim mai departe. Probabil se întreabă lumea de ce demistificarea frumosului. Mistica, sau partea asta care o înțelegem mai puțin, poate rațional, și o înțelegem cu sufletul sau cu inima, cu acea structură tributară din interiorul nostru. La un moment dat trebuie să manifeste prin noi. Iar aici noi, un concert de muzică, deși în liniștea asta se aud anumite surete. Cred că culoarea și compoziția și emoția celor prezenți fac să vibreze pe fel de muzică aici. Vreau să mulțumesc fostului, actualului și viitorului meu dirigente, pentru că am simțit așa încă din liceu că rezonam oarecum energetic, pentru că și dânsul, dacă reține bine, face anumite arte marțiale și normal că se lucrează tot pe energiile și cred că am vorbit același limbaj al energiilor. Iar ceea ce am vrut să vă exprim aici, nu ceea ce am vrut, ceea ce percepe fiecare dintre voi. Sunt anumite, cum ar fi păpușa aia de acolo, zice viața fără de viață. De multe ori, noi dintre noi cred că simțim că mergem pe stradă și suntem o carcasă, o păpușă, lipsește sufletul nostru. Și el a invitat să m-am venit, deși este dușul nostru din exterior, vom acele încărcat și pătrunzi de energie. Asta de aici este o lucrare care îmi place al domnului Tudor, sacralitatea inimii, reprezentarea fănisului, nevoia de a muri în interiorul nostru. Zice că sufletul nostru s-ar așeza, ar fi de 3 grame acolo în inima noastră și de multe ori noi o simțim prea împovărată, ce că după ce mergem să va pune pe cântar inima și o pană, iar dacă inima va duce mai jos, o avem grea și atunci probabil că avem nevoie să luptăm cu lanțurile din interiorul nostru
lucrurile care ne apasă, gânduri, cotidian, nebunia asta în care trăim și să ne mai eliberăm către spiritual, să ne eliberăm către vibrația anului în care trăim, cifra 9 care simbolizează ceva mult mai profund și spiritual și cu siguranță cred că anul ăsta fiecare dintre voi veți simți o vibrație mai înaltă și lucrurile se schimbă inevitabil pe tot globul și cred că fiecare dintre voi simțiți la nivel energetic, așa cum și eu am simțit pictând astea. Deci am pictat ce am simțit. De multe ori e modul meu de a mă exprima, dar modul ăsta de a mă exprima trebuie să vină cu ceva, adică să fie un resort care le emite pe toate. Apar, cum a remarcat maestru sonor, pe care îi mulțumesc, de la Muzeul Cultural, reprezentarea alchimiei e o treabă care o trăiesc de mult timp înăuntru meu și simt nevoia să găsesc anumite resurse vizuale ca să o prezint mai departe. Și vreau să prezint o secundă lucrare de aici, reprezentarea creatorului prin abstract, trecerea lui prin spațiu atemporal și manifestarea lui în creatorul de aici. Adică noi suntem creația care manifestă creatorul. Bine, fascinația mea legată de foc, real legată de forja lui Vulcan, alchimia, cine a citit mai mult, probabil că de acolo și numele de calea creației, la fel reprezentarea cu Phoenix Vitriol, probabil mulți știți ce înseamnă vitriol, se folosesc în anumite cercuri mai restrânse, dar cine e preocupat de mistică, tot așa a eliberat din noi și a renaște Phoenixul, a murit înăuntru nostru ca să renaștem din nou, ca și pasărea Phoenix. Asta, de exemplu, e făcută când s-au inițiat anumite lucruri, energii și anumite violențe pe pământul ăsta pe care nu vroiam să le retrăim. Phoenixul de sânge, probabil că moartea noastră interioară survine și din a confrunta răul direct față în față și chiar dacă probabil ce-ar fi cei inevitabil, cei mai important dintre toate că lucrurile nu se termină și lucrurile se termină ca să înceapă. Deci nu e nimic dispus. Da, ca să închei partea mea de plecare, vreau să vă invit exact ca și pictura aia de acolo, calea bunei dispoziții și energia de acolo, da, să vă dau interesarea aia de departe. Să vă mulțumesc pentru prezența de aici, chiar dacă apare mai, sper să avem căldură în suflet și să mergem mai departe. Mulțumesc! Pentru expunerea care a făcut-o și care ne-a ajutat să înțelegem și mai bine ce a vrut el să ne dezvăluie, abordând tematicile care toate se duc către spirit. De fapt, aici e problema. Să lăsăm în urmă partea asta fizică, care asta nu contează atât de mult decât valoarea. Și valoarea este dată de data asta de lucrările pe care el ni le-a prezentat și în fața cărora am observat că lumea vibrează într-un anume fel. Încă o dată mulțumim și te așteptăm cu mare draguri până la Alba Iulia ca să ne mai povestești câte ceva despre viața asta. Îți mulțumim! Eu vă mulțumesc și faptul că pentru prima dată, un singur lucru vreau, ca și trăire interioarei, ca și cum aș întoarce, pentru că am Emilia de față,
cu o colegă din liceu. Eu m-am transferat și am venit mai de la țară, aici în Alba, mai speriat. Dar uite că am avut întâlniri frumoase, am avut o viață frumoasă de liceu împreună. E ca și cum aș fi întors atunci, dar într-o altă etapă a vieții și cu mai multă experiență în spate de viață și în profesia mea. Și e un sentiment de acasă. Mulțumim! Să știu că ați plecat. Mi-ați rămas cum mi-a ducat taică la o regiune. Vreau să-i dedic expoziția asta toată lumea care mai a trebuit să fie aici. Să-i mulțumesc mamei mele că